În acest video voi face săpunul de casă pe care îl făceau odată bunicile noastre și voi folosi aceeași metodă pe care o foloseau și ele. Adică voi fierbe săpunul pe foc. Mai bine zis, voi fierbe grăsimea și leșia pe foc până când iese săpunul din ele. Aceasta este de fapt metoda de preparare la cald a săpunului de casă, pe scurt spus. Bunicile noastre foloseau de obicei când făceau săpun de casă, foloseau untură de porc. Eu astăzi voi face varianta vegană și voi folosi ulei de palmier din surse sustenabile și pot face această substituție pentru că uleiul de palmier este singurul ulei vegetal care se comportă oarecum similar cu grăsimea de porc. Deci voi prepara această rețetă cu ulei de palmier, însă o puteți prepara cu untură de porc. Folosiți exact aceeași rețetă și aceleași cantități din rețetă, pentru că uleiul de palmier și untura de porc au același sau aproape același indice de saponificare, adică au nevoie de aceeași cantitate de sodă caustică pentru a se saponifica. În următorul video voi face exact aceeași rețetă, însă voi prepara săpunul prin metoda mai modernă, la rece, folosind doar blenderul, urmând ca saponificarea să termine după ce săpunul este turnat în forme. În cazul preparării la cald a săpunului, săpunul este gata, este săpun atunci când este turnat în forme. Pentru aceasta, spre deosebire de bunicile noastre, care pur și simplu puneau grăsimea și leșia la foc și le fierbeau amestecând cu o lingură, eu voi grăbi puțin procesul și mă voi folosi de blender. Avantajul este că saponificarea se intensifică odată cu căldura, dar și cu amestecarea, cu agitarea intensă. Iar folosind blenderul, mă folosesc de agitare intensă pentru a scurta mult timpul de fierbere al săpunului. Prin urmare, să începem. În cazul meu, uleiul de palmier sau untura de porc le voi pune la topit, pentru că trebuie să fie topite și calde în momentul în care vor fi amestecate cu leșia. Și în acest timp voi prepara leșia, pe care nu o voi folosi imediat pentru că este foarte fierbinte și o voi lăsa la răcit. Nu contează foarte mult temperaturile la care lucrăm, mai ales atunci când facem săpun la cald, dar pe de o parte folosind niște temperaturi mai ridicate, grăbim mult procesul și îl scurtăm în același timp, iar folosind temperaturi mai mici, procesul se va derula mai lent. Voi prepara leșia, voi turna fulgii de sodă caustică în apă, folosesc apă distilată și niciodată nu faceți invers. Fulgii de zăpadă cad din cer în lac, fulgii de sodă caustică se toarnă în apă. Faceți lucrul ăsta într-un spațiu bine aerisit și nu stați cu capul deasupra recipientului în care preparați leșia, pentru că să nu inhalați fumul care se va degaja, vaporii care se vor degaja acum, în acest moment în care are loc dizolvarea sodei caustice în apă. Amestecați neapărat în leșie până când simțiți că fulgii de sodă caustică s-au dizolvat complet. Și pentru că tot facem săpun de casă, vreau să spun că nu trebuie neapărat să aveți o formă specială în care să turnați săpunul. Săpunul preparat, fie prin metoda la cald, fie la rece, îl puteți turna în orice cutie o aveți prin casă și care vi se pare potrivite ca formă și ca mărime pentru săpunul pe care îl preparați. Am această cutie și este din lemn, însă puteți folosi la fel de bine o cutie din carton. Însă, în toate cazurile, trebuie neapărat să le tapetați, hârtiile, să le îmbrăcați în foaie de copt.
Asta este cutia în care voi turna săpunul. Acum, leșia e destul de răcită, uleiurile sunt și ele la fel, că se încălziseră puțin cam tare. O să vedem cât au, uleiurile au 42 de grade și leșia tot la fel. Acum, chiar nu contează absolut deloc aceste temperaturi, dar să nu fie prea fierbinți, să nu fie 70 de grade, că atunci reacția este mult mai agitată și mult mai intensă. Voi prepara la fel ca în metoda la rece, pur și simplu torn leșia peste uleiuri, cu atenție, să nu stropiți. Așa. Și acum voi amesteca cu blenderul până la emulsionare și încă apoi până când se văd urme în pasta de săpun. Emulsionarea înseamnă că nu se mai văd uleiuri deloc care plutesc pe suprafața amestecului. De exemplu, în acest stadiu se văd încă uleiuri care plutesc deasupra. Practic aici nu am un amestec omogen. Eu voi fierbe săpunul pe o plită electrică, să-l puteți fierbe și la foc de gaz, pe aragaz. Plita mea este aici. Și acum voi fierbe săpunul și nu-l voi lăsa nesupravegheat, ba chiar voi amesteca cu lingura în el tot timpul. Altă variantă pentru a face săpun la cap, bineînțeles mai modernă, este să folosim oalele electrice. Puteți observa că a apărut ca o separare în pasta de săpun. Da, nu e nicio problemă atâta timp cât săpunul, amestecul acesta pentru săpun este pe foc. Nimic rău nu se poate întâmpla. Cu răbdare, dacă amestecăm în el până la sfârșit, sigur va ieși săpun. Practic orice săpun care se separă în forma în care l-am turnat. Se poate întâmpla această separare de multe ori pentru că nu l-am amestecat suficient cu blenderul înainte să-l turnăm în formă. Se poate remedia așa, punând săpunul într-o oară și îl fierbem pe foc până când se face săpun. După cum vedeți, acum chiar s-a separat. S-a separat. Am mai făcut odată această rețetă pentru că nici eu nu am mai preparat săpun din ulei de palmier. Am făcut săpun din untură de porc, dar din palmier nu am mai făcut, doar din palmier. Și atunci am mai preparat odată rețeta aceasta, dar cu o cantitate mai mică de apă.
și săpunul a ieșit prea casant, prea tare. S-a turnat foarte greu în formă și atunci m-am gândit să cresc cantitatea de apă la de 4 ori cantitatea de sodă și să mai refac o dată rețeta. Dacă doriți un săpun, de fapt o rețetă mai echilibrată, nu e vorba că uleiul de palmier dă un săpun perfect. Nu face multă spumă deloc, dar e foarte cremos, foarte blând pentru piele, foarte emolient, ca și săpunul din untură de porc. Dar e foarte tare, e foarte greu de lucrat cu el și este foarte greu de tăiat. Dacă nu are foarte multă apă să rupe, așa, eu țin minte și la bunica mea că era casant săpunul când îl tăia uneori. De aceea există aceste rețete de săpun care combină mai multe uleiuri, mai multe proprietăți pe care le are fiecare ulei, pentru că fiecare aduce săpunului proprietăți diferite. Și cred că unui ulei de palmier îi lipsește puțin ulei de măsline sau puțin ulei de floarea soarelui ca să-l facă mai ușor de lucrat cu el. Dar în fine, lucrăm așa și vedem apoi cum putem îmbunătăți această rețetă. Una din idei este clasicul trio de săpunuri, palmier, cocos, palmier sau untură de porc, cocos și ulei de măsline. Și acesta este... Găsiți și această rețetă cu aceste 3 uleiuri într-un video în care am preparat un săpun pentru Crăciun cu smirnă și tămâie. Aceea este rețeta clasică. Acolo puteți înlocui odată uleiul de palmier cu untură de porc și uleiul de măsline se poate înlocui cu ulei de floarea soarelui. Pentru că au aproape și ele, aceste două uleiuri, aproape același indice sau același indice de saponificare. Păstrați toate cantitățile exact ca în rețetă. În rest, când preparați săpun la cald, este foarte important să fiți îmbrăcat corespunzător. Adică cu mâneci lungi, cu pantaloni lungi, cu papuci în picioare, ca să nu vă stropiți. Oricum, toată ideea este să nu stropim cu săpun atunci când îl preparăm, să aveți ochelari la ochi. Dacă nu purtați ochelari, puneți niște ochelari de protecție și să fiți foarte, foarte atent. Pentru că atunci când îl preparăm la cald, așa pe foc, cum îl prepar eu, în acest caz este cea mai mare probabilitate ca să stropească săpunul când fierbe. În oala electrică nu există în niciun caz acest pericol. Pur și simplu cu săpunul fiert pe foc sau cu săpunul făcut prin metoda la cald trebuie să avem răbdare. Trebuie să avem răbdare pentru că nu toate rețetele de săpun necesită același timp de fierbere. Iar dacă l-aș fi fiert pe ăsta acum în oala electrică, cel mai probabil mi-ar fi luat mai mult timp.
decât acum, când îl fierb pe această plită electrică, folosind o căldură mult mai intensă decât la oala electrică, însă cu siguranță nu ar fi trebuit să stau non-stop să-l amestec. Și practic aș fi putut să fac treabă în atelier în timp ce săpunul fierbe. Acum, după cum vedeți, săpunul începe să se lege, este spre final cu fierberea, dar mai durează, nu știm cât. Acum, pentru că săpunul s-a îngroșat și a început să se lege, de fapt s-a cam legat, am lăsat, n-am închis plita pentru că el nu e fiert, nu e gata, saponificarea nu este gata. Am lăsat-o la minim, ca să nu grăbesc totuși acest proces. Încet, încet, el o să fiarbă și o să se termine și procesul de saponificare. Într-adevăr, am observat că și uleiul de palmier, la fel ca și untura de porc, necesită un timp îndelungat de fierbere. De aceea bunicile noastre fierbeau atât de mult timp săpunul afară, mai ales că nu măsurau neapărat cantitatea de sodă caustică pe care o puneau și cred că ajustau în timpul fierberii, prin urmare puneau mult mai multă apă decât era nevoie. Da, și dura destul de mult ca să fiarbă săpunul. Pasta de săpun deja e tare, dar nu a fiert complet. O să-i mai adaug puțină apă, am încălzit apă și voi mai adăuga pentru că săpunul mai are nevoie să fiarbă puțin.
Acum pasta de săpun este puțin mai fluidă pentru că i-am adăugat apa aceea în plus. Din păcate nu am măsurat câtă apă am adăugat, însă ca să vedeți dacă săpunul este gata, trebuie să luăm o foarte puțin. Numai că frige, atenție foarte mare că frige, și eu voi răci pe farfurie această bobiță de săpun și o voi încerca pe limbă. Apoi vom face și un test dacă am timp cu săpunul care a rămas pe oală sau cu puțin săpun și cu benzile care testează pH-ul săpunului. Însă nu e nicio problemă, o bobiță foarte mică o atingeți de limbă. Da, nu curentează și nici nu arde, pur și simplu săpunul este o sare, nu simți nimic, n-am simțit absolut nimic. Acest săpun este gata. Practic, ca să termine și să-l putem turna în tavă, îi mai trebuia puțină apă și o să-l pun acum în formă. Nu așteptați mult cu acest săpun până îl puneți în formă, nu așteptați să răcească, pentru că are această tendință să fie foarte... Nu are tendință, chiar este un săpun foarte viscos și tare. Iar cred că bunicile noastre chiar aveau multă răbdare atunci când făceau săpunul de casă doar din untură de porc, pentru că trebuia să-l fiarbă destul de mult. Ajută foarte mult atunci când combini câteva uleiuri diferite. Acum ce voi încerca să fac este să dizolv puțin săpun în apă și să testăm pH-ul săpunului. Pe suprafață e destul de rece, pot să-l ating. Să testăm și pH-ul săpunului. Am luat aici puțină apă și voi lua o bucățică de săpun. Ea trebuie dizolvată puțin. Practic îmi trebuie apă cu săpun. Trebuie să ude hârtia. Da, probabil că pH-ul este cam 8. Pe acolo. 8. Eu așa îl văd acum. Puțină apă pentru a testa săpun. Nu cred că spumează, pentru că e, cum să spun, abia scos din oală. Dar se simte ca ceva foarte moale, un săpun foarte delicat. Da.
și care nu face spuma aceea bogată pe care o face săpunul de cocos, dar face spumă. Face o spumă ca o cremă, de bărbierit. Au trecut câteva ore de când am pus săpunul în tavă, dar câteva ore, nu multe, 2, maxim 3 ore. Este încă călduț săpunul și m-am gândit că poate ar fi o idee mai bună. De fapt, e chiar cald. Să-l scot acum și să încerc să-l tai, pentru că altfel va deveni foarte casant. S-a tăiat ok de data aceasta. Ok. De data aceasta s-a tăiat ok și nu este casant. Deci cel mai important lucru atunci când faceți săpun, poate din ulei de palmier, ca mine, sau din untură de porc, este să folosiți multă apă. Mult mai multă apă decât ați folosi în mod obișnuit. Și asta este valabil indiferent dacă îl preparați la cald sau la rece. Sper să încercați această rețetă preparată la cald. Cu siguranță, unul este unul foarte blând, bun chiar și pentru copii și pentru bebeluși. Măcar pentru acest lucru și merită să preparăm săpun acasă.